Adunați ulei de grab în candele și în vase. Răscumpărat și sfânt popor al meu, ce stați cu ochii pironiți spre cer, m-am coborât prin Duhul Sfânt să-mi cercetez din nou poporul sfânt. Oițe, miei și mielușei, ce căutați sfințirea, mai cu avânt să dați năvală, să intrați în noul sfânt Ierusalim care vi l-am pregătit. Vreau să vă aduc la cunoștință atacul diavolului asupra omenirii, căci dorește cu tărie să decadă al meu popor de la credință. Atenție mărită, sfântă turmă, la tot ce diavolul vă scoate în cale, căci el lucrează cu o mare dibăcie ca să câștige al vostru suflet. Dorește să vă aducă în starea a cea mai grea de căldicei, iar timpul să vi-l umple cu lucruri slabe, efemere. Dublați vegherea în aste vremuri și ziduri de protecție prin rugăciuni și post zidiți, ca eu, Iisus, să vă acopăr cu mantaua izbăvirii mele, sfânt popor. Am cercetat cu diamănuntul oițe, miei și melușei din a mea sfântă turmă, dar un plâns amarnic m-a cuprins, căci candela cu un de lemn abia mai pâlpâia și vasele cu un de lemn uscate le-am găsit la mult. Iisus plângea și plânge cu amar, ca lui popor se pierde, nu mai veghează ca în trecut, de aceea candela li stinsă și unde lemn ei nu mai iau în vase. Timp scurt de pregătire a mai lăsat popor ca să mă căutați cum nu m-ați căutat vreodată, căci lepădarea de credință îți bate în curând la ușă. Te-ndemn fierbinte să te-ntorci la dragoste din tâi ce ai părăsit și cu căință să te prăbușești la poala crucii mele, căci vreau să-ți înalbesc veșmântul prin sângele meu sfânt ce a curs pe străzile Ierusalimului odată și pentru tine. Întoarce-te de unde ai căzut și adu-ți aminte vremea cercetării tale, căci te-am scos cu mână tare și cu braț puternic din a faraonului robie. Te-am câștigat cu preț de sânge și ești inclus în planul meu, o moștenire
ce nu trece, nu dispare. Ți-am pregătit și ție, dragul meu. Nu am trecut pe lângă tine, fără ca lacrima să-ți șterg, că știu ce-i suferința, cunosc durerea biciului ce mi-au brăzdat spinarea, scuipatul ce pe față mi-a șterneau, cunosc și spinii din coroană ce-n cap atunci mi-nfingeau, și cuiele, pieroanele ce trupul-mi strâmpungea, și apoi paharul cu oțet și fiere. Dar toate acestea le-am răbdat de dragul tău să-ți fiu mântuitor. O, Golgota, loc de durere, dar și de mare biruință, că de n-am fi cunoscut calvarul, nu am ști ce-i fericirea cu Iisus. Aruncă-te încrezător pe ale mele brațe, chiar dacă atât de păcătos te vezi, căci pentru mine a te-ntoarce acasă înseamnă sărbătoare mare în cer. Un fiu pierdut, dar întors din a faraonului robie și îmbrăcat în alb veșmânt, pregătit așteaptă marea nuntă a fiului de împărat ceresc. O glorioasă sărbătoare, când nunta mielului va începe și mirele etern te va striga pe nume, ca zborul să ți-l iei în sus, transformați într-o clipită, mireasa o va ridica la cer. Dar tu, ce ai să faci atunci când numele nu-ți vei auzi strigat? Îți las timp scurt de pregătire azi, fiindcă mâine poate fi un prea târziu. Amin.